Salutare, toată lumea, eu sunt Nicola și astăzi o să facem o promovare lui Silviu22. Are 28 de abonați, joacă Slither.io, face vloguri, Mitosis, Minecraft și Shadow Fight. Și cam atât face, cam atât. Și mai facem Magic Rush, CSGO, dar eu CSGO F2, CSGO și Shadow Fight și din astea. Face o treabă destul de bună. Sunt cu el în școală. Dar uitați-vă. Uitați. Sunt în școală și bine mi-am o serie de Slither.io, care seria aceasta nu știu dacă se va închide. Au băgat screen-uri. Probica mea. Deci face o treabă destul de bună. Simțuri. Se joacă și Color Switch. Bine, și să dați like-uri, să vă abonați la canalul lui și la mine la fel. Noi ne vom revedea data viitoare.